Bună ziua, oameni buni! O nouă zi, o nouă emisiune, un nou candidat la primărie, o primărie, sau mai bine zis, o localitate la care eu țin foarte mult, așa cum țin la majoritatea localităților de pe Valea Muntelui, probabil că e o atracție pentru zona respectivă. Este vorba despre Borca, iar candidatul pe care vi-l propunem astăzi spre luare la cunoștință, ca să spunem așa, este un candidat puțin atipic pentru zona respectivă, pentru că vorbim aici despre o doamnă, o doamnă care nu are nevoie să se implice într-un joc politic pentru ca să-și ducă viața mai departe, la un nivel mai mult decât acceptabil, și care a intrat în acest joc și eu sunt foarte curios să-mi spună de ce. Vorbim acum cu doamna Tudosa Irina Gina. Bună ziua, bine ați venit la noi! Bună ziua, bine v-am găsit, mulțumesc mult de invitație. De ce vă place Borca, domnul Bălănescu? Îmi place Borca la nebunie. Să știți că era o perioadă când se mai juca fotbal pe acolo și veneam să mă... Să veneam la meciuri numai ca să pot să ajung în zona respectivă. Să ajungeți la Borca. Ei, pentru că vă place Borca la nebunie, de-aia candidez și eu. Pentru că și mie îmi place Borca la nebunie. Este Mădei, satul Mădei din comuna Borca este satul bunicilor mei. Bunici care m-au crescut de la câteva săptămâni până când am ajuns de a trebui să fac școala și m-am întors la Piatra Neamț. Și viața m-a adus înapoi la Borca. Tocmai pentru că îmi place la nebunie, pentru că mi-am dorit foarte mult să ajung înapoi acasă. După vreo 10 ani prin București, încă vreo câțiva prin Marea Britanie, destinul, rugăciunile bunicii m-au adus. Cred că cel mai mult rugăciunile bunicii m-au adus înapoi acasă. Și spun acasă, nu ca să exagerez și nu pentru că e un cuvânt politic în care acum se folosește așa bombastic, ci pur și simplu acolo, la Borca, e locul în care îmi dădeau lacrimile de bucurie când ajungeam și plecam plângând. Are ceva magic locul ăla, o energie aparte. Da, sunt Gina, Irina Gina Tudosă, am 43 de ani, om de afaceri. De succes. Da. Dacă dumneavoastră spuneți, dar de nu, succes, că am verificat un pic, ați verificat. Am verificat un pic ca să știu cu cine stau de vorbă și acum mărturisesc că auzisem despre dumneavoastră și s-a scris despre dumneavoastră, inclusiv în ziare la noi, pe un proiect legat de educație și o să discutăm și despre el. O să avem timp. Da, mi-am început viața antreprenorială acum 13 ani. După experiența și școala, că până la urmă și facultatea și studiile postuniversitare le-am făcut tot în domeniu, era de așteptat să parcurg o carieră în zona aceasta a antreprenoriatului și am început în Marea Britanie propria mea firmă, Attracting Real Leverage se numea, încă se numește că este încă activă și de succes, da. După care am mai făcut în Marea Britanie, în Irlanda încă o companie și în România două. În total sunt aproape 100 de angajați, dintre care peste 60 numai de pe Valea Muntelui, pe Valea Bistriței. Mă bucur că am reușit să mai opresc din copiii care plecau în afară la muncă și i-am oprit să lucreze acasă. Dar au mai fost care au plecat. Totuși, vara e mirajul ăsta. Vreau să mă duc puțin în Germania. După ce vede care e situația... Da. Să mă duc un pic în Germania, să mai muncesc puțin, mai vină, mai iau o mașină, mai fac ceva la casă și îi primeam înapoi și nu mai plecau. Pentru că se simțeau așa un pic, băi, m-a primit femeia asta înapoi, să rămân aici, să nu mai plec. Bun. Și am ajuns să, după un an de tatonări, ca să zic așa, să intru și în politică. De tatonări ce? Din mai multe părți, nu? Da. De ce am intrat în politică? E întrebarea pe care și-o pun toți. Măi, dacă o duci atât de bine, de ce să intri? Eu consider că lumea, pot să zic așa, o anumită categorie socială care ar mai putea schimba lucrurile din țara asta, fuge de politică.
pentru că e promovat mai mult partea negativă a politicii și spun, mă, mai bine stau în banca mea. E, atâta timp cât tu stai în banca ta, nu consider că nu mai ai dreptul să îți dai cu părerea dacă nu merge bine ceva în politică. Pentru că nu înseamnă că neapărat faci politică, te poți implica într-o comunitate, fie mică, fie mare, și ca antreprenor, făcând anumite lucruri, apropo de ce spuneați dumneavoastră cu educația, poți face voluntariat, poți face anumite proiecte, nu înseamnă neapărat că trebuie să candidezi la primărie. Poți fi consilier, poți fi membru în diverse consilii, comisii, dar dacă alegi, nu, politica nu e pentru mine, nu, mie nu-mi trebuie, eu nu mă bag în așa ceva, ei, atunci nici nu poți să te duci să arăți cu degetul că primarul ăla n-a făcut, ăla n-a făcut și așa mai departe. Deci fix din acest motiv, pentru că n-am vrut să stau pe margine și să fiu nemulțumită și să stau să vorbesc în barbă, am zis că nu, mă implic. Cu toate riscurile, pentru că până la urmă știți cum e, nu te iubește toată lumea, îți pui în cap vecinii, îți pui, da, în cap rudele. Ai câștigat, e bine, n-ai câștigat, da, te gândești că s-ar putea să mai ai niște probleme cu niște autorizații, cu niște da, controle. Da. Da, și lumea e răzbunătoare în România, de obicei, așa sunt răzbunători și cred că trebuie să fie asumat. Iar eu încă mai sper că ușor, ușor, prin puterea exemplului, mai schimbă mentalități. Acum, eu vă întreb direct, ce nu vă place la Borca? Că, într-adevăr, e un loc minunat. Eu și acum îmi aduc aminte cu mare plăcere când am urcat pe Budacu. Senzație extraordinară, extraordinară. Nu mai vorbesc pe partea cealaltă, spre Strănișoara. Da. Iarăși e deosebit, dar dacă v-ați apucat să candidați, înseamnă că sunt și lucruri care nu vă plac în comuna de asta. Sau vă plac, dar vreți să vă placă și mai mult. Cred că asta este varianta. Îmi place, Borca îmi place, dar este loc de mai bine. Se poate o viteză mai mare de punere în aplicare a anumitor proiecte și cred că nu trebuie tot timpul să spunem, măi, am încercat, nu se poate. Nu. Hai să epuizăm chiar toate opțiunile. Se pot face lucruri minunate la Borca, începând cu aspectul, să zicem, al comunei, al drumurilor, al aspectul în general al comunii. Cum arată aspectul comercial al comunei. Că da, până la urmă asta este. Treci pe marginea drumului și dacă treci în județul Sibiu prin Bratei, este o localitate. Da, ești fascinat. Te uiți stânga-dreapta și zici, Doamne, unde sunt? Da. Te duci 10 km mai încolo și ești, nu știu. Da, eu zic că nu trebuie neapărat să plecăm atât de departe. Nu, v-am dat un exemplu. Când putem la noi în Borca, urci Stânișoara, vezi un fel Sabasa, cobor la Mălinie cu totul și cu totul altfel. Altceva, da. Adică, eu zic că pornind de la aspectul acesta comercial, cum i-ați spus dumneavoastră, mergând până la a crea locuri de muncă, să nu ne mai plece tinerii. Avem o școală excepțională la Borca, liceul este foarte bun, cu elevi cu rezultate deosebite și îi pierdem așa cum curge apa printre degete, pentru că ne oferindu-le ceva pleacă. Dacă ei pleacă, rămân casele pustii. Adică nu poți să ai proiecte pentru creșă, de exemplu, dacă tu n-ai creat locuri de muncă, să-ți vină tinerii să facă acei copii, exact, să-i pui în creșă. Toate astea trebuiesc un pic coordonate și făcute mai rapid decât se fac acum. Nu tot timpul alegem o cale mai scurtă să așa. Și Borca are potențialul de a fi o localitate extraordinară și trebuie pusă pe hartă, pe harta turismului, pe o hartă de genul și economică. Or să nu fie doar ultima comună din județul Neamț, la trecere în Suceava și să simți atât de flagrant diferența când treci din Neamț în Suceava. Da. Eu zic. Aici, da. Aici nu comentez. Chiar de sus, de acolo, când treci, deci nici n-apuci să treci bine. Și simți vezi, deja și diferența. Vezi diferența, da. Și cred că asta e ceea ce mă motivează să candidez. Bun, dar tot lumea a spus, numai atâta nu vă place. Nu, sunt mai multe. Deci, punându-le pe hârtie, după ce mi-am anunțat candidatura și încercând să îmi pun acolo ce e mai important, ajunsesem la vreo 71 de puncte, iar după trebuiau prioritizate. Și era
Că atunci când înveți, bagă-ți picioarele în apă rece și ia-te cu mâinile de cap și vezi ce arde mai tare. Sunt foarte multe lucruri de făcut. Nu înseamnă că actuala administrație nu a făcut, ba da, au făcut și ei în limita posibilităților, însă este loc de mai mult. Iar dacă îți faci o echipă bună de specialiști, o echipă de oameni buni pe fiecare domeniu în parte, pe sănătate, pe educație, pe turism, de ce accesare nu? Accesare de proiecte. Accesare de proiecte. Suntem, din păcate, o comună care stă prost la capitolul ăsta. Și iarăși revin la chestia cu pământ, cu apa care îți curge printre degete. Păi, omule, e păcat de Dumnezeu când sunt banii ăștia pe masă, noi să nu-i accesăm, să ne facem viața mai bună. Dar pentru asta eu zic că trebuie să ai și o anumită pregătire. Mi se spunea că vezi tu de treaba ta, că antreprenoriatul nu are nicio treabă cu administrația publică. Nu-l contrazic, pentru că încă nu am făcut administrație publică, dar atunci când ești antreprenor, te doare buzunarul propriu și ești foarte chibzuit cu banii tăi și știi cum să ți-i organizezi pe costuri, pe activități care centre de profit. Și eu zic, asta lipsește la Borca, să te doară de banul cetățeanului atunci când ai fost votat și te-a pus omul de rând în fruntea comunei, să știe că măi, omul ăla are grijă de banii mei, taxele astea pe care le plătesc și toate astea mi se întorc oarecum înapoi. Și eu cred că este o super responsabilitate pe care și-o asumă orice primar. Acum, asta este o emisiune, cum se spune așa, de introducere, da, a candidatului și a problematicii din comună. Eu vă întreb acum, da, există așa tendința asta să spui, băi, zice, vine o femeie să candideze. Dar îmi aduc aminte un caz haios, ca să vă exprim într-un limbaj, cu doamna de la Grințieș. Doamna Ana Bustihan. Doamna Bustihan, care a dovedit ce poate să facă, da, o femeie chiar dacă e supărat. Da, da, mi-e foarte dragă doamna Bustihan. Da, dar acum vă întreb pe dumneavoastră. De obicei în familie, să știți că femeile sunt, da, cele, da, care manageriază bugetul familiei. Acum vă spun altceva. Dacă întreb acum, care e cea mai vestită femeie de pe Valea Muntelui, rapid, și dau un test, cred că mulți îmi vor spune Victoria Lipan, nu? Da. Și să fii în Borca și să nu pui în valoare povestea Baltagului, da, asta este... e păcat, e păcat. Spuneam de locuri de muncă, ori dacă tu ai o comoară, ca să zic așa, precum e drumul Baltagului în comuna ta și nu știi să o exploatezi astfel încât să ai pensiuni, să ai un centru turistic, să ai elemente de turist care să îți atragă. Să creezi povestea. Și să recreezi povestea și să atragi oamenii, pentru că te duci în Borca, dar ce faci? Stai într-o pensiune, o zi, două, te plictisești. Și eu mă gândeam, pe lângă drumul Baltagului, poți să faci trasee prin păduri, trasee de drumeții, trasee cu bicicleta. Poți face drumul Baltagului pornind direct de la Târgău, de unde era Victoria Lipan. Și asta poate fi un proiect pe care să-l gândești la nivel județean, în ale turismului. Dar poți reinventa plutăritul, ca să zic așa, pentru care cât se mai poate. Da, cât se mai poate. Deci, haideți să facem în Borca lucruri, să atragem lumea. Ca să nu mai zic că, cred că pe vremea comunistă era la Borca o super tabără de matematică, care se făcea în fiecare an, era o tradiție, era o mândrie să te duci vara la tabăra de matematică de la Borca. Sunt multe, multe lucruri pe care noi le-am putea reînvia și să punem Borca în valoare. Iar dacă ai pus-o în valoare, dacă ai creat povestea, dacă ai creat activități pentru turiști, automat apar pensiuni, apar restaurante, apar vestitele locuri de muncă și oamenii nu mai pleacă. Sau de ce nu mai vin și cei care sunt plecați și au agonisit acolo o mică... Și sunt locuri de muncă aparent mai ușoare decât cele tradiționale care erau în zonă. La pădure... Gateritul... Vescutul animalelor... Deci... S-a cam dus și acesta. S-a cam dus. Din păcate, dacă înainte era o tradiție, acum abia mai găsești.
Păi mai găsești că nu prea mai are cine nici să le îngrijească. Eu zic că în momentul în care nu vor mai fi fondurile de la APIA, deja va fi rar să mai vezi o vacă, o oaie pe acolo. Deci e într-adevăr și aceasta ceva pe cale de dispariție. Spuneți-mi, când ați organizat târgul acela de Crăciun? Ați aflat și de târgul de Crăciun? Am da? Și fost acolo, dar da? Eu nu mă duc. Am uitat, am trecut, mi-a plăcut. V-a plăcut? Am fost în seara aceea cu concertul. Au fost multe seri cu concertul. Eu vorbesc seara aceea cu concertul care a fost prima, cred că Gașca. Care? Parcă, Gașca? A fost Gașca Jurli pentru da. Copii. Da. Atunci. Ați făcut asta pentru că vă gândeați să candidați sau ați făcut asta dintr-un motiv care ține de comunitate? Lumea probabil nu mă crede. Dacă aș avea un detector de minciuni, probabil aș fi mai credibilă. Să spunem că a fost o coincidență fericită, că s-au cam sincronizat așa lucrurile. Târgul de Crăciun și ceea ce fac eu de Crăciun pentru copiii din zonă are, să zicem, sunt câțiva ani în urmă, e o tradiție, e o continuitate, iar copiii din zonă deja din octombrie vor o colindă nouă să meargă cu ea la doamna Gina sau la Chilibir. Deci asta era și pentru că anul trecut, de fapt acum 2 ani, se stătea la coadă să colinde. Și am zis, măi, cum să stea copilașii ăștia iarna să colinde? Mi-era milă de ei, erau așa de nerăbdători. Am zis, nu, trebuie să găsesc o zonă, un spațiu, unde să aibă ce face până le vine rândul la Moș Crăciun și să colinde. Și așa a apărut ideea să facem într-un spațiu mai mare. Dacă făceai căsuța lui Moș Crăciun, puneai bradul, hai că trebuia și un loc de joacă. Și ce să le aduc copiilor? Ce le plăcea copiilor? Gașca Zurli, hai să le aduc să fie bucuroși. Și uite așa, în afară de Gașca Zurli, păi hai să aducem ceva și pentru bătrâni. Și am adus-o pe Paula Hrișcu și pe Alex Brădățean și a ieșit Dita Mai Evenimentul. Dita Mai Cheltuiala, pentru că într-adevăr e o cheltuială. Acum să vă spun cinstit, eu am întrebat pe cineva, zic, băi, totuși. Și a fost totul intrare liberă. Zic, totuși costă, da, Gașca Zurli costă, Brădățean da. Costă. Da, scena ca să cânte. Da, nu mai vorbim. A scena. Costat, luminile. Am învățat că există un rider, nu știam ce e la rider. Măi, e programul pe care îl cer artiștii ăștia, să fie totul perfect. Dar sănătatea noastră, când vă spun că ne-am îmbolnăvit de la frig, de la stat în picioare, de la tostră. A fost rece. Da, a fost ca la Borca. Ca la Borca, da. Și dacă mă întrebați atunci, mai faci? Ziceam, nu mai îmi trebuie cât o mai trăi. Iar în ianuarie, după ce mi-a trecut răceala la pneumonia, abia aștept să înceapă iarăși pregătirile pentru... deci eu chiar dacă cu ajutorul lui Dumnezeu voi ajunge primar, tradiția cu târgul de Crăciun va rămâne în continuare și se va face privat. Pentru că în mintea copiilor nu trebuie să-i dezamăgim. Ei trebuie să crească cu acest târg de Crăciun acolo în zonă. Și eu m-aș bucura să vină din ce în ce mai mulți turiști iarna, măi, știu, mie îmi place la Borca că e un târg de Crăciun acolo. Bun, acolo, deci dacă se creează niște puncte de atracție, lumea va veni. Da. Pentru că așa să vii de la Piatra Neamț, să duci numai pentru o seară, să pleci seara înapoi de acolo. Au venit de la București, au venit și de la Vaslui, și au venit și din... Și din Suceava. Au venit mulți. Chiar da. Am fost surprinsă. Nu știu dacă mă credeți, au fost oameni din Comuna Borca care nu au venit, dar au venit alții din alte părți. Ori asta spune multe. Da. Bun. Aveți o echipă? Da. Au o echipă de care sunt foarte mândră. Media de vârstă? Cred că 32 de ani, 32-35 de ani. Mare lucru undeva să ai acolo. O echipă așa de da. Tânără. Oameni din Borca, absolvenți de facultate, oameni care s-au implicat în diverse proiecte și care sunt alături de mine. În câteva săptămâni o voi anunța și oficial, pentru că mai vreau să mai atrag oameni. Eu când spun echipă, eu nu mă refer doar la o echipă de consilieri cu care voi merge, ci mă refer la o echipă pe care mă voi baza și după aceste alegeri. Mereu există această tradiție, îmi fac echipă de consilieri și toți știm că
unii sunt norocoși, cum zic la loto, din, da? Numai unele sunt norocoase. Da, nu m-a primit, dar asta nu înseamnă că echipa mea doar primii sunt importanți. Nu, absolut toți sunt importanți și am nevoie de aportul lor, pentru că sunt atât de multe lucruri de făcut și am nevoie de toată energia, experiența și ajutorul lor. Echipa asta a dumneavoastră. Da. Tânără. Da. Are careva dintre ei vreo experiență în administrație? Da. Da, deci aveți da. Și oameni cu experiență. Da. Avem și doi membri în echipă, seniori, ca să zic așa, care sunt actual consilieri și care vor merge mai departe alături de noi și care au o vastă experiență în administrație, dar avem și printre cei tine. De ce v-am întrebat? Hai să spunem că am văzut destule campanii în viață și am văzut foarte mulți oameni, care, mulți dintre ei oameni de afaceri, au venit cu un entuziasm fantastic, au intrat primari, consilieri, așa, și după primele 4 luni de zile veneau în zona aici la noi. Dom'le, n-am putut să cred asemenea lucru, zice. Dacă ați ști cât de greu merge, că și pe unii, în 8-10 luni, i-am văzut transformați în birocrați perfecți. Da. Birocrați perfecți, cred că e așa. Oameni care deveneau mai birocrați decât birocrații pe care îi schimbaseră înainte. Și de asta v-am întrebat de media de vârstă. E mai mult un sfat, așa, ai grijă că te vezi. Da, sunt de acord cu dumneavoastră. Pot să zic că mi-am luat în ultima perioadă o grămadă de cărți și încerc eu să mă adaptez administrației, ca să zic așa. Da, sunt total de acord, dar și entuziasmul ăsta ține și de tine ca om să ți-l păstrezi. Nici în mediul de afaceri nu e ușor. Da, ca să reușești ca femeie într-un business internațional unde 99% sunt musulmani și știm toți ce respect au pentru femei și să ajungi printre cele mai importante companii pe acea nișă. Poate spuneți două vorbe să înțeleagă lumea ce înseamnă Kilipiru ăsta. Nu, Kilipiru face parte dintr-un grup de firme. Este doar partea din România. Internațional, firma este o firmă de vânzări și de marketing în zona de suprastocuri, lichidări de stoc, o zonă unde este o concurență acerbă, unde ori ai extraordinar de mulți bani pe care îi investești în stocuri și poți rula, ori în spate ai o firmă mare precum FedEx, DHL, un monstru, un gigant care... din ăsta, care iarăși vine și cu expertiză. Și ori să... Eu mereu din prima zi a trebuit să chipzuiesc fiecare bănuț, să îl întind la maxim sub și să supraviețuiesc. Asta, sub aparența asta, că domne, smurfuri ieftine, da, nu așa, nu. Abia acolo da. Intervine talentul de da. A multiplica banul. Și de a gestiona banul. Ori, eu văd în administrație același lucru. Când tu ai o resursă extraordinar de limitată, când tu trebuie să gestionezi bănuții ăia, trebuie să vezi ce e important. Ce arde. Ai și termene. Ai și termene, ai și condiții. Și faptul că vin din mediul ăsta de afaceri, eu nu am o disperare să ies la pensie din acel post. Da? Și fusesem la o întâlnire în care, la o întâlnire de asta cu alți primari și candidați la primărie, în care cineva, nu dăm nume important din politică, îi spunea: măi, oameni buni, măi, primarilor, măi, nu mai asfaltați întâi ca să luați ochii la oameni și după aia vă apucați și spargeți asfaltul ca să faceți canalizările. Faceți ca oamenii, întâi canalizarea și după aia asfaltul. Și asta e o meteahnă în politica noastră. Hai să facem în mandat lucruri care iau ochii oamenilor. Și poate din cauza asta au pierdut fotolii primari buni, pentru că și-au rămas în funcție aia care poșpăiau înainte de alegeri cu un covoraș subțire de asfalt, cu un beculeț colo și gata, lumea era: vai, ce gospodar e primarul nostru și câte a făcut. Tragem două șanțuri așa și punem niște țeavă și vedem. E cel mai bun. Da, acum
De ce la liberali? De ce la... Foarte bună întrebare. Păi, mulțumesc. Foarte bună întrebare. Da, de ce la liberali? Să știți că i-am cam studiat așa pe toți. Nu pot să zic că este partidul perfect, pentru că au și ei destule uscături, ca și alte partide, dar ador echipa liberalilor de la Neamț. Rezonez cu ei, au aceeași energie cum o am și eu. Pentru că nu poți să faci treaba dacă nu faci parte dintr-o echipă care să o simți că e pe același făgaș cu tine. Pentru mine echipa contează foarte mult. De asta sunt antreprenor, pentru că nu-mi place să am șef. Și dacă pe linie politică am un șef, păi atunci am pretenția ca să am ceva de învățat de la ăla. Nu să, în ziua în care o să am un șef care nu e mai așa, mă retrag. Nu mă mut la alții, categoric, așa, dar îmi place să am oameni de la care am ce învăța. Nu... Deci, înțeleg că ați învățat ceva de la George Lazar, nu? Îmi place foarte mult. Îmi place energia lui. El v-a convins să veniți? Dumnealui și domnul Flutur. Am înțeles. A, dacă sunteți vecine acolo. Da, mi-a zis, vecină, ne vedem pe Stănișoara. Am zis, da, vecină, ne vedem. Ne vedem în vârf pe Stănișoara. Ne acolo, vedem. Acolo nu știu dacă mai este o stână pe Stănișoara, chiar în partea stângă. Nu mai știu. A fost, da. Dar parcă se construiește o mănăstire sau ceva. Este deja, este era acelor din Mălin. Da, și a început să fie foarte frecventată de pelerini acolo. Da. Da. Este una foarte frumoasă. Păi, acolo e interesant, vă vedeți. Bun, acum, cum să vă spun eu, lupta va fi interesantă. Din câte știu eu, acolo va fi o luptă interesantă la Borca, pentru că dumneavoastră veniți practic din zona aceea omului de afaceri, neimplicat în politică, cu un limbaj probabil mult mai direct decât cel care este deja implicat în politică și trebuie să apere o poziție, de-abia aștept să văd eventual o confruntare. Mă ofer să o și moderez la Căminul Cultural din Borca. Sper. Și vă invit, dacă va accepta și vor accepta și contracandidații mei, probabil vor fi mai mulți. Da, vă aștept. Eu sunt deschisă mereu și chiar mi-aș dori, pentru că o confruntare directă va arăta oamenilor din Borca ce opțiuni au. Și e anul acesta nu va mai fi un vot negativ, din două orele să-l aleg pe cel mai mic, poate negativ că sunt femeie. Da. Și n-am mai fost la Borca o primăriță, dar eu am nu că sunt optimistă sau nerealistă. Eu am speranța că muntenii sunt... Oamenii ce zic de când au aflat că veți candida? Nu vorbesc de angajați, că angajații sunt angajați. Cred că angajații nu mă vor vota. Auziți, vă spun pentru ceva. Că ei mă vor cu ei. Aici candidase, la Piatra Neamț, candidase cineva pentru funcția de primar și a venit și zice, voi candida, voi sparge munții, voi face, nu știu. Da. Ok. Și cineva mai în glumă, mai în serios, zice, vezi dacă te votează măcar angajații. Și s-a întâmplat să nu-l voteze să nici angajații. Da. Deci nu vorbe. Eu vorbesc de oameni. Mergeți pe stradă, vine Cutărescu, vine Cutărescu. Care e reacția? Ca să spun partea cu angajații, nu mă vor vota, că ei mă iubesc și mă vor în mijlocul lor. Să fac în continuare team building-uri, reacțiuni, ori dacă o să fiu primar, îmi va fi foarte greu să mă duc la team building-urile lor. Oamenii din Borca, eu cred că se împart în două categorii în momentul de față, sau trei. Sunt cei care sunt cu ceilalți, sunt cei care sunt cu mine, dar nu vor să fie vizibili. Sunt cei care îmi spun te susțin din umbră și pe mine mă iau toți nervii că afară e nor și nu e soare, unde e umbra, așa, dar într-un fel îi înțeleg și pe acei oameni și sunt cei care s-au molipsit de entuziasmul meu și văd că am darul ăsta, după ce discut cu oameni, să-i trec din umbră, să iasă în plin soare, să își asume și să spună clar, da, o susțin pe Gina și vreau să văd o schimbare. Mie îmi spunea cineva că la Borca toate alegerile s-au tranșat așa. Sunt, de fapt, două mari familii care au Borca o parte, așa, o parte așa. Și acum mă gândeam, zic, poate
Eu cred că sunt două sate, nu neapărat, sau un sat este cel mai mare sat din comună, care este Sabasa, și cam de obicei, cam de pe acolo se dă ora exactă, ca să zic așa. Celelalte sătuce sunt băgate în seamă doar din 4 în 4 ani. Și săracii auzi tot timpul la alegeri, băi, dar pe mine nu mai băga, ci e aia mărât, eu n-am nici bechi, eu n-am nici de-aia, eu n-am nici de-aia. Și un primar trebuie să fie al tuturor, nu doar al Săbăsei. Și da, eu nu vin dintr-un clan. Eu vin din două familii, ca să zic așa, mătrași și soțul este tot de acolo, din Borca. Dar nu suntem, cum să zic, din cei care dăm cu pumnul în masă. Ori sunt cei cu pixul, așa, ori sunt cei care din partea bunicii materne ciobani. Da, nu am nicio problemă să spun lucrul ăsta. Bine ați venit în familie. Da, așa. Dar nu cred că neapărat familia este cea care te impune. Pentru că anul ăsta știți cum o să fie la Borca? Eu cred că va fi un an în care familiile nu vor mai fi unite când votează. Soțul va vota cu cineva, soția cu altcineva. Am înțeles. Cred că asta este o altă premieră la Borca, da? În care se vor crea astfel de disensiuni. Bun, acum cred că sunteți conștientă de un lucru. Ca să poți conduce o primărie, trebuie să ai majoritate în Consiliul Local. Da, sunt de acord. Și ca să ai majoritate în Consiliul Local, trebuie să iei 50 plus 1. Sau da. Să faci alianțe care, din ele, da. La rândul lor, pot fi benefice sau nu. Dar asta e altă discuție, așteptăm. Și vă mai trebuie ceva, vă mai trebuie și sprijin de la județ. De acord. În prima parte, faptul că și consilierii trebuie să fie toți, să rezoneze. Eu sper din toată inima că după ce trece această campanie în care fără să vrei vor fi aceste conflicte inerente, după ce s-a terminat campania și ne-am luat mandatul în toamnă, să înțelegem că toată lumea este acolo pentru Comuna Borca. Și inclusiv consilierii de la PSD să susțină proiectele cu care vom veni. Dacă nu se va întâmpla așa, deși sper să nu ajungem acolo, pentru că stă în puterea cetățeanului de rând să voteze oamenii astfel încât să fie oameni noi, vom vedea la momentul respectiv. Cât despre sprijinul la județ, da, este extraordinar de important, dar făcând parte din această familie liberală la județul, la nivelul Neamțului și mergând la diverse întâlniri, am văzut în celelalte comune candidați noi, tineri, cu energie, și George i-a cam ales așa pe sprânceană pe toți, adică sunt foarte dragi. Iar cei care n-au fost, cred că au părăsit barca, din fericire pentru noi, și mă bucur că au rămas cei buni. Eu nu pot decât să vă doresc succes, să ne vedem și cu alte ocazii, probabil că ne vom mai vedea drag. Și în campanie, și după campanie, pentru că viața nu se oprește nu. Pe 9 iunie. Pe 9 iunie, ba eu chiar sper ca după 9 iunie să simțim un suflu mai bun nou. În toate administrațiile județului Neamț, nu numai în Borca sau în altă parte. Vă doresc succes. Vă mulțumesc. Aștept cu nerăbdare să văd prestația și rezultatul la vot. Doamne ajută! Și apelez la toți locuitorii din Comuna Borca, mai ales la cei care n-au fost la alegeri, să meargă și să-și exprime votul anul acesta, pentru că doar în ei stă puterea să schimbăm ceva. Vă mulțumesc de invitație și revin cu mare drag de fiecare dată. Toate cele bune, aceasta a fost emisiunea de astăzi, oameni buni. Ne revedem de fiecare dată cât mai există alegeri, cât mai există Mesagerul de Neamț, șir din Neamț și acest mic post de televiziune. Numai bine!